Bună ziua! Activitatea pe care o realizăm astăzi în cadrul proiectului Erasmus Plus ISTEDU se referă la o nouă metodă de a investiga mediul înconjurător cu ajutorul dronelor. Hedera helix. Planta agățătoare mereu verde, plantă decorativă folosită pentru acoperirea zidului. Copaci fără frunze deocamdată. Tei, tilia, cireș, prunus avium și dud, Morus alba, Morus nigra. Copaci mereu verzi din specia de conifere. My name is Azvan Kashtali. I am a student at the secondary school Maria Rossetti in Bucharest, and I'm part of ISTEDU project. Today we're going to show you an activity with drones. Drones can be used to detect polluted air. For this activity, we took a drone and a smoke detector and we programmed it. We hope you like our activity. And now the drone detected smoke and the light turned blue. And it turned red. And burned again. And we detected some smoke here. And the second one. And now the drone is going to land.